Domnul se ajută, juruința pe care o fac astăzi să o țină până când Domnul va veni. Amin. Aș dori să citesc un cuvânt din partea lui Dumnezeu, după care aș dori ca fratele nostru Trandafir să înalțe rugăciune către Dumnezeu și ne rugăm ca Dumnezeul nostru să binecuvinteze pe frații noștri ziua aceasta pentru ei, să fie o zi cu adevărat în care să schimbe viața lor. Nu știți că toți cât am fost botezați în Iisus Hristos, am fost botezați în moartea Lui? Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, pentru că, după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. În adevăr, dacă ne-am făcut una cu El printr-o moarte asemănătoare cu a Lui, vom fi una cu El printr-o înviere asemănătoare cu a Lui. Știm bine căci omul nostru cel vechi a fost răstănit împreună cu El, pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea Lui, în așa fel ca să nu mai fim robi ai păcatului. Că cine a murit de drept este izbăvit de păcat. Așa, dacă a murit împreună cu Hristos, credem că vom și trăi împreună cu El. Amin. Ne închidem ochii și fratele Trandafir ne va conduce rugăciune.